Bună seara, Stella, bună seara, doamnelor și domnilor. Apelul la 112 s-a făcut în această dimineață la ora 9 și 19 minute, atunci când un bărbat a sunat la numărul unic de urgență și a anunțat că la intrarea în orașul Măgurele, foarte aproape de București, într-un lan de rapiță, arde o mașină. Imediat la fața locului s-au deplasat polițiștii și pompierii. Pompierii au reușit să stingă incendiul într-un timp foarte scurt, iar polițiștii au descoperit în portbagajul mașinii fragmente osoase carbonizate, dar și un craniu uman. Potrivit unor informații neconfirmate încă oficial, victima ar fi un bărbat și, de asemenea, tot potrivit unor informații neconfirmate încă oficial, sunt semne de lovituri pe acest craniu. Toate probele au fost strânse și au fost trimise la Institutul de Medicină Legală, acolo unde vor fi supuse mai multor analize, inclusiv analize ADN. În ceea ce privește mașina, este vorba despre mașina care a ars, care a fost incendiată. Este vorba despre o mașină produsă în România, o mașină românească, însă nu are numere de înmatriculare românești, ci este o mașină înmatriculată în străinătate. În urmă cu foarte puțin timp, o platformă a venit și a ridicat această mașină, însă anchetatorii au plecat cu ea pe o altă parte, astfel încât să nu vedem noi, presa, cei care suntem aici, cât de arsă este această mașină. Pe de altă parte, oamenii care locuiesc aici în zonă și nu sunt deloc puțini, spun că nu au auzit nimic suspect, nu li s-a părut nimic suspect. Unii dintre ei au văzut chiar fum, însă ei spun că sunt obișnuiți cu arderi ilegale de deșeuri aici la marginea orașului, așa că nu au sunat la 112. De asemenea, surse din rândul anchetatorilor spun că acest incendiu, care a fost anunțat dimineață la ora 9 și 20 de minute, era un care se întâmpla de ceva vreme, însă oamenii de aici din zonă nu au sunat la timp, tocmai pentru că aici se petrec des astfel de lucruri, de incendieri, de deșeuri. Urmărim acest subiect, revenim cu informații noi pe măsură ce ele apar.